Bună seara, doamnelor și domnilor. Invitatul ediției de astăzi este domnul Răzvan Teodorescu, fost ministru al culturii, fost senator PSD în perioada 2000-2008, fost director general al televiziunii române în perioada 1990-1992, membru titular, președinte. Membru titular al Academiei Române, istoric al culturii, istoric de artă, profesor universitar, cel mai vechi, dacă îmi permiteți acest termen, colaborator al Teleenciclopediei. Este un titlu care îmi place să-l amintesc întotdeauna, amintind că Teleenciclopedia este o emisiune unică în peisajul televiziunilor europene. Am aflat acest lucru în titlu. Domnule profesor, mulțumesc pentru că ați acceptat invitația noastră. Aș începe cu o declarație pe care vă place să o repetați și știu că ați spus de mai multe ori că ați fost greșit înțeles de fiecare dată, și anume aceea privind poporul român. Ați spus că suntem un neam neisprăvit și ați făcut vorbire la situația noastră paradoxală. Suntem singurul popor latin din Europa răsăritană, cultivăm și valorile occidentale, un anumit pragmatism, dar și valorile orientale, o anumită reverie. Asta ne face să fim un neam neisprăvit. Sună totuși destul de șocant, destul de ciudat. Ar suna șocant dacă ar spune că e un neam de neisprăviți, dar nu este cazul. Neisprăvit în sensul că noi nu ne încheiem marile proiecte culturale, marile proiecte politice. O singură dată în istorie, poporul român a dat un exemplu de isprăvire a ceea ce visa de multă vreme. Este momentul absolut extraordinar, mirabil, ianuarie 1859, când în două momente diferite, în două lucruri diferite, oameni diferiți au proces la același lucru. Alegerea unui domn care să facă unirea. A fost singurul nostru mare proiect, care a fost chiar împotriva unei părți a Europei și care a fost realizat. HD-ul și-a început un mare proiect și nu l-a încheiat niciodată. Academia Română a avut mari proiecte și nu le-a putut încheia în ultima vreme. Pare să că lucrurile se îndreaptă, dar eu nu-mi schimb sentința. Eu spun aceea tocmai din dragoste pentru poporul meu. Și noi nu suntem singurii latini ai numai Europei răsătene. Noi suntem singura ortodoxie latină și singura latinitate ortodoxă din lume. Noi avem în felul acesta capacitatea să unim pragmatismul, tradiția realistă, latină a Occidentului, cu formula, cum e numită ea uneori, ideocratică de sociologi, ideocratică a răsăritului. Eu voi scoate curând o carte care se numește Cele două Europe și care pornește de la, titlul pornește de la un raport care l-am făcut în anul 2000 la un congres mondial de istorie la Oslo, în care am vorbit despre cele două Europe, Europa lui Aristotel, Europa pragmatică, Europa capitalismului, Europa protestantismului și a catolicismului și Europa lui Platon, care este Europa visului, a idealului, a zăbavei și care este cea a ortodoxiei, precum pentru și în parte și a islamismului. Sunt două Europe care coexistă, au fost și divergente, azi se întâlnesc, se mai ceartă, se mai rup, mai apare Schengen, mai apare euro, mai apare intrarea Turciei în Europa, da sau nu, mai apare marginalitatea Balcanilor, dar sunt două lumi complementare. Dar nu credeți totuși că România a finalizat un proiect cel privind integrarea în anumite structuri, în Uniunea Europeană, în Alianța Nord-Atlantică? Din acest punct de vedere, România și-a consolidat viitorul pe o perioadă deloc scurtă. Incontestabil. Însă aceste proiecte, știu că nu-i simpatic ce spun acum și mulți mă vor huli în continuare, în timp ce țările din spațiul Visegrad, cele din Europa Centrală propriu-zisă, care sunt o
periferie activă, dinamică a Occidentului, confesional, politic, din toate punctele de vedere, economic, au intrat, dați-mi voie să spun, pe covorul roșu, Ungaria, Polonia, Cehia. Noi am intrat, pentru că era nevoie de noi, strategic, economic, suntem o piață importantă, strategic, mai nevoie să spun de ce, puțin împingi de la spate. Hai și voi, intrați și voi. Important este că suntem nu outsider, ci insider, ceea ce contează foarte mult. Dar aș spune că proiectul acesta este un proiect care nu l-am rezolvat noi, l-au rezolvat alții pentru noi, pentru că era nevoie de noi. Și ajungem la o altă aserțiune a dumneavoastră, cea privindu-i pe conducătorii pe care i-am avut. Spuneați la un moment dat că românii nu iubesc democrația, iubesc figurile autoritare, figuri care însă de cel mai multe ori au avut un destin tragic. Ne gândim și la Cuza, ne gândim și la Antonescu. Nu, am mai spus ceva care este și mai revoltător, poate. Am spus că românii au fost obligați de istorie să fie foarte des trădători. De ce? Discursul meu de intrare în Academia Română din noiembrie 2001 se numește despre prima modernitate a românilor și are un capitol important despre teza mea privind tranzacționismul românesc. Am arătat că noi suntem un popor cu o mentalitate tranzacțională. Sigur, aici am mers puțin pe urma lui Drăghicescu, a lui Motru, a lui Ralea. De ce? În două cuvinte, în epoca în care turcocrația s-a instaurat aici, popoarele din jurul nostru au devenit popoare înrobite, pașalicuri, nu? Albanezii, grecii, sârbii, bulgarii, ungurii. Noi, cu inteligența negocierii, ne-am negociat autonomia. Noi n-am fost robi, noi am fost autonomi. Ne-am păstrat dinastiile, ne-am păstrat voievozii, ne-am păstrat biserice, ne-am păstrat foarte multe lucruri. Această tranzacție, dau și-mi dai, haraci, ostateci, așa, au creat cu timpul o mentalitate tranzacțională, în care boierimea a tranzacționat cu turcii, a tranzacționat cu voievozii, voievozii tranzacționau, după aceea lucrurile au coborât social până la nivelul viitoarei burghezii, au reșenimii și așa mai departe. Documente, vedeți, nu vreau să spulber mituri, Doamne păzește. Noi cu toții îl iubim pe Stolnicul Constantin Cantacuzino, care a fost un mare intelectual. Documentele recent puse în lumină de eminentul turcolog Mihai Maxim arată că era cel care l-a vândut, de fapt, în timpul domniei sale, încă pe nepotul său, ca să-și instaleze fiul și l-a trimis la moarte. Cu toții îl iubim pe Dimitrie Cantemir, marele intelectual, un personaj absolut enciclopedic. Eu însuși am terminat liceul Cantemir, deci am tot restul cantemirist. Dar Cantemir n-a fost chiar o figură foarte morală, plecând în Rusia cu țarul și lăsându-și țara mai mult sau mai puțin de izbeliște. Bun, domnule profesor, v-aș aduce în actualitate, pentru că tot ați vorbit de tranzacționalism. Și de politică. Dați-mi voie să vă spun ceva înainte, apropo de lider. Petre Carp, un mare politician în secolul XIX, avea o vorbă. Poporul român are atâta noroc încât nu mai are nevoie de oameni politici. Este un lucru pe care nu bănuiam că o să ajungem în situația de astăzi, să nu mai avem oameni politici. Oameni politici, nu politicieni. Dar uite că am ajuns. Există și o teorie socială, se numește analiză tranzacțională, care face referire la o ancorare a fiecărei personalități în figurile paterne pe care le avem în noi. Și pentru că ați vorbit de această tranzacție și negociere, care este specifică lumii politice, în fond, dintotdeauna, aș veni în timpurile noastre, pentru că sunt și personaje fără noroc. M-aș referi, de exemplu, la generalul Stănculescu. Și aș vrea foarte mult să aflu care este părerea dumneavoastră în ceea ce privește declarațiile domnului Stănculescu. Atunci când vorbește de revoluție, generalul spune România trebuia ruptă în trei bucăți, una luată de Serbia, a doua de Rusia și a treia de vest. În ceea ce îl privește pe Ion Iliescu, spune așa, în septembrie, când s-a pronunțat instanța în ceea ce îl privește pe generalul Stănculescu, parcă m-am întâlnit cu Ion Iliescu și i-am spus ce aveam pe suflet, pentru că tot ce s-a întâmplat cu mine vine de la el.
A avut o singură reacție, un zâmbet pe 16 mm și nimic. Vă voi spune, poate o știți, poate nu o știți, că sunt un, a spus-o chiar Răzeanu Stănculescu, a povestit odată, sunt unul dintre românii care îl vizitează la Jilava, odată la 2 luni, odată la 3 luni. Noi ne datorăm libertatea din 22 decembrie, când eram în televiziunea aceasta, undeva într-un studio alăturat, în studioul 4. Noi ne datorăm această libertate a doi generali. A doi generali care au luat niște măsuri care n-au dus la reprimare. Victor Stănculescu, care stă în închisoare, sper cât mai puțin, când mă duc la el, facem întotdeauna socoteala cu speranța că îi se va reduce, am semnat de și această declarație. Și al doilea, generalul Iulian Vlad. Vom ajunge Vlad. Și la generalul Vlad. De ce această aveți? Declarație? E o chestie a relațiilor dintre Victor Stănculescu și Ion Iliescu. Mai mult decât atât. Da, sigur că da. Mi-e teamă că este adevărată, nu știu care este dedesubtul, nu știu de unde vine această poveste și nici măcar n-am discutat-o cu el, știindu-se faptul că eu sunt un om apropiat de Ion Iliescu. Sunt apropiat de Ion Iliescu pentru că Ion Iliescu a avut acum 50 și ceva de ani un rol benefic în biografia mea când am fost dat afară din universitate pentru atitudini politice dușmanoase. Atâta vă spun, Ion Iliescu, care conducea tineretul studențesc comunist, a avut atunci un rol benefic în biografia mea. Să deschidem această paranteză. 1959 a fost exmatriculat în sala unde s-a pronunțat această decizie. Erau prezenți și Emil Constantinescu, Zoe Petre. 3 ani de zile ați muncit. Am legat pe șantiere. Ați revenit. Este interesant de știut pentru că unii aduc acest subiect în prim planul discuției și spun s-a întâmplat ceva în cei 3 ani. Ca să reveniți, domnule profesor, ați avut nevoie să aveți vreo discuție cu securitatea? Nu. Atunci am fost anchetat de securitate, ca toți cei care au fost dați afară, și n-a mai fost absolut nimic. S-a întâmplat ceva, într-adevăr. S-a întâmplat că între 59 și 61 și 63, când am terminat eu, începuse, și documentele o arată acum, în ultima vreme, începuse distanțarea Partidului Comunist de Uniunea Sovietică. O principală acuză care mi s-a ducea era, au fost 12, a fost antisovietism. În acel moment n-a fost niciun moment. Singur moment în care am fost anchetat de securitate frecvent și s-a arătat, eu am cerut documentele privindu-mă să fie cercetate la CNSA și să se dea răspunsul, au fost în momentul în care, pentru a doua oară am fluierat în biserică, în 77, când s-a citit la Europa Liberă scrisoarea mea către conducerea partidului privind demolarea unor monumente, imediat după cutremur. Am suferit rigorile, n-am mai fost director științific al unui institut, n-am mai predat la facultate. Atunci, securitatea m-a anchetat. Nu vi s-a propus să colaborați? Niciodată. Absolut niciodată. Știu și de ce. Pentru că aveam antecedentul meu din 59. Să știa cum m-am comportat în 59. S-au publicat parțial și scrisorile interceptate de securitate către unii colegi, să știau ce spunea securitatea despre mine în acea perioadă, în 60. Toate lucrurile au fost publicate în volumul Istoricii și Securitatea. Și cu toate acestea vă declarați un om de stânga, vă declarați dezamăgit de ce se întâmplă în stânga românească în acest moment, vă declarați un cititor entuziast, parcă spuneați, al textelor lui Marx și mai ales al lui Engels. Al lui Engels, mai ales. Și cu toate acestea, domnule profesor, în 90 și chiar în decembrie 89, nu am asistat la o restaurație comunistă prin prezența în prim plan a lui Silviu Brucan, a lui Alexandru Bârlădeanu, a lui Nicolae Militaru și chiar a lui Ion Iliescu. Cazul Militaru a fost demolat mai târziu. Nu, a fost desfăcut aici în prima zi a venirii mele la televiziune. A fost momentul CADA, când am devoalat, fără să știu, făceam proză fără să știu, atunci a fost demolat acest lucru. Ion Iliescu era un caz aparte. Pentru mine era omul căreia îi datoram
o anumită clemență, pentru că puteam să... Dar este un motiv subiectiv, recunoașteți. Recunosc, păi da, evident, dar noi, sentimental, dar noi acționăm subiectiv. Silviu Brucan m-a fermecat cu inteligența lui, trebuie să o spun. Îi cunoșteați trecutul? Îl întâlnisem de câteva ori, nu îi cunoșteam trecutul îndepărtat, să zicem, de ziarist al partidului. Știam ce făcuse în diplomație. Și în momentul acela, eu că eram fiul unui țărănist trecut prin închisori și nepotul unui ministru liberal din guvernul Tătărescu, am simțit că nu pot să am, fără să intru într-un partid, atunci am stat mult mai târziu și am stat puțin, nu pot să am simpatie decât pentru zona stângii care avea oameni competenți. Și astăzi, stânga, și astăzi, nu pot spune USL-ul, că USL-ul nu e stânga, e o struțocămilă, dar e o struțocămilă care are, mai ales din zona PSD-ului și din PNL-ul oarecum, dar mai ales din zona PSD-ului, buni specialiști. Să ne înțelegem, comunismul a creat buni specialiști. Acum sunt oameni mai tineri care nu sunt de extracție comunistă chiar în această zona stângii. Atunci, în momentul acela, stânga era, îl cunosc pe Radu Câmpeanu și țin foarte mult la el, am fost foarte legat de Ion Rațiu, în mod cu totul special de Ion Rațiu, dar... Și ați moderat și prima dezbatere. Am și moderat prima dezbatere. Pentru prima oară în direct, poporul român, cu adevărat liber în opțiunile sale, se întâlnește de-a lungul a 120 de minute cu cei trei oameni politici de prim plan care au ajuns, prin voința formațiunilor pe care le reprezintă, la calitatea de candidați pentru președinția României. Doamnelor și domnilor, să ne mărturisim cu toții, aproape că nu mai speram o asemenea reîntoarcere la democrație și la civilizație. Dar miracolul de acum 5 luni, la care ne vom gândi mereu cu emoție și cu recunoștință, a făcut posibilă această seară, a făcut posibile primele alegeri în libertate după atâta amar de vreme. Cred că națiunea română ar fi prima care poate n-ar accepta malversațiuni făcute la aceste alegeri. De aceea spuneam că eu sper că ele se vor produce, se vor face, fără ca să se producă manipulări de voturi. În aceste condiții este sigur că noi vom accepta verdictul, oricum ar fi, și atunci când m-a întrebat unul din gazetari, ce o să faceți, primul lucru pe care o să-l faceți dacă dumneavoastră nu veți fi ales? Și atunci am răspuns foarte simplu, o să-l felicit pe cei care a fost ales. Este normal. Eu chiar salut cele spuse de domnul Câmpeanu. Eu consider că după alegeri, independent de rezultatul lor, în fața țării vor sta probleme foarte grele, care vor necesita o conjugare a eforturilor și o conlucrare indiferent de pe ce poziție. Sper, în primul rând, într-o maturizare a vieții politice, deci inclusiv a formațiunilor politice. Democrația însemnează că l-asculți pe om și, pe urmă, îi respingi punctul de vedere. Democrația se poate... Chintesența democrației se poate exprima într-o singură frază. Voi lupta până la ultima mea picătură de sânge ca să ai dreptul să nu fii de acord cu mine. Încă din prima dezbatere, care a fost foarte civilizată, Ion Iliescu și-a arătat o anumită clasă. Ne place, nu ne place. Sunteți sentimental. Recunoașteți. Sunt, subiecte, dar evident. Iliescu, nimic. În ceea ce îl privește pe aveți Ion, ceva să-i reproșați. am avut două lungi dezbateri care au ținut cât un deceniu. Unul de natură politică, privind monarhia. Eu sunt republican, dar întotdeauna am sfătuit. Mi-am permis să-l sfătuiesc de la prima emisiune în care regele a apărut aici puțin, la 25 decembrie 90, până în anul 2000, să-l sfătuiesc să-l invite pe rege. De ce nu l-a invitat niciodată? Psihologic am avut răspunsul în decembrie 2000.
când a fost a doua oară ales, legitimitatea sa nu mai putea fi contestată de nimeni. Și atunci, asta este interpretarea mea, niciodată n-am discutat cu el, deși apoi... Se temea de o restaurație, de o revenire pe tron a regelui Mihai? Nu cred, însă mie îi spuneam întotdeauna invitațiile la Cotroceni la un ceai și îmi spuneau o să fie mii de oameni în față, însă o să fie mii, o să fie tot mai puțin, și am spus și o teribilă obrăznicie, dar pe în care cred. Am spus-o într-un studio de televiziune, la una din invitații. Invitați-l pe rege la televizor să vorbească liber oamenilor și după un sfert de oră nu veți mai avea un monarhist în România. Asta a fost interpretarea. Chiar credeți acest lucru? Da, așa cred. Este... Regele se bucură de o simpatie covârșitoare din cauza gafelor lui Traian Băsescu. Din cauza gafelor lui Traian Băsescu. Sau regele... din cauza perseverenței regelui. Regele, nu. Regele este un om eminamente onorabil, intelectualmente foarte mediu, folosesc cuvântul mediu ca să nu folosesc cuvântul mediocru care ar putea să fie jenant, este un om care prin viața sa lungă și plină de greutăți, de când era rege minor, apoi voievod Alba Iulia și apoi din nou rege major, a avut tot timpul greutăți. A avut un moment absolut astral, momentul 23 august, care îi se datorează în bună parte. Și atâta tot. Nu i s-a permis mai mult. Nu, chiar dacă i s-a fi permis, îndrăznesc să fac această ipoteză, n-ar fi putut să facă mai mult, pentru că nici cultura sa, nici inteligența sa nu i-ar fi permis niște lucruri spectaculoase. Știu că poate vă dezamăgesc sau vă întristez cu aceasta. Este opinia dumneavoastră. Aceasta este opinia mea, având întreaga, stimă, întreaga stimă pentru această viață lungă și demnă de a fi respectată. Nu numai oamenii foarte inteligenți sau foarte cultivați trebuie respectați. A doua polemică cu Ion Iliescu, că n-am terminat, a fost și cred că și continuă, n-am mai reluat-o, în ceea ce privește poziționarea României. Domnia sa, sub influențe politice străine și poate și ca o credință a domniei sale, spunea, noi suntem o țară central-europeană. Eu spun, nu, noi suntem o țară sud este europeană. Și am avut mica maliție ca după momentul în care Clinton a venit și ne-a făcut bezele după Madrid în piața universității să spun, iată, central europenii au intrat, noi așteptăm. Până la urmă, marile izbânzi politice, și mă refer aici la deschiderea negocierilor pentru aderarea la Uniunea Europeană și cele privind integrarea în Alianța Nord-Atlantică, au fost desăvârșite, începute în mandatul lui Emil Constantinescu. Sigur. Cum va rămâne oare Ion Iliescu în istorie? Și vă dau un alt clou. Ion Iliescu, vă voi spune imediat, rămâne drept omul grație căreia România nu s-a dezintegrat, cum sugera Victor Stănculescu la un moment. Vă aduc în prim plan un alt aspect revelat de Vigil Măgureanu, fostul șef al SRI. Dânsul amintește o discuție în 5 august 1991, după ce s-a întâlnit cu Miron Cosma, un Miron Cosma foarte precipitat, foarte nervos, pentru că nu fusese primit de Petre Roman, cel pe care a crezut tot timpul că l-a salvat în 1990, în iunie. Domnul Măgureanu spune așa, relatează că în discuția respectivă i-a transmis domnului Iliescu că s-au creat condiții care o conduc spre înlocuirea actualului guvern Petre Roman. Bineînțeles că nimic nu s-a mișcat, eu nici nu cred că Iliescu a transmis cuiva această discuție cu mine, judecând după rezultatele care s-au văzut. Avem aici o imagine clară, transmisă de fostul director SRI. Ion Iliescu era în temă, a fost prevenit asupra pericolului unei lovituri de stat și cu toate acestea nu a făcut nimic. Profesorul Măgureanu, cu care sunt în bune relații, este, cred, extrem de subiectiv în această poveste. Trebuie luată cum grano salis, declarația sa. Eu, care am trăit intens acel moment aici, e vorba de 91, de mineriada din 91, pot să vă spun
că aidoma momentului 90, Ion Iliescu nu era la curent cu unele lucruri care se preparau în dărătul scaunului. Această declarație a fostului director SRI. Bun, nu putem să o ignorăm. Dumneavoastră ignorați relațiile între domnul Măgureanu și domnul Iliescu? Nu. Tocmai la ele fac referire? Nu, sunt relațiile care s-au alterat foarte puternic în timp. Eu cred că Ion Iliescu a aflat devenirea minerilor în dimineața zilei de faimoasul 13 iunie. În dimineața aceea a aflat, feseniștii lucraseră puternic pentru a-i aduce, dar nu Ion Iliescu. Așa, pentru momentul 91, am fost martor la prea multe lucruri ca să nu spun Ion Iliescu nu era la curent cu o posibilă lovitură de stat. Până acum avem un general în pușcărie, avem un fost lider al minerilor care a fost în pușcărie, avem un moment 13 iunie 1990 foarte important și pentru dumneavoastră mai ales. Ați declarat deja că cei care au pătruns atunci în televiziune nu erau nici pe departe studenți, era o masă de manevră. Este curios, domnule profesor, pentru că avem înregistrări video cu toți cei care au intrat aici și cu toate acestea nu pot fi aduse în justiție ca probe. Da. Aveți o înregistrare în care se vede foarte bine cum intră în pas de marș aproape o coloană care, coloană s-a dus nu în studioul în care se emitea programul 2, s-au dus exact acolo unde trebuiau să se ducă, știau, de-al minter am aflat că în piața universității au circulat la un moment dat, în piața universității deteriorată, nu piața universității de până la 20 mai, au circulat planuri ale imobilului în care ne aflăm noi, al televiziunii. Pentru mine a fost limpede că a fost o încercare disperată a celor care nu erau mulțumiți de faptul că tandemul Iliescu-Roman câștigase alegerile. Lăsați impresia în acest moment că știți foarte bine cine s-a aflat în spatele acestei mișcări. Nu pot să spun că știu, nu pot să spun, pot doar să sugerez că erau unele forțe ale securității delojate. Nu ofițeri de securitate importanți, nu oamenii care își cunoșteau meseria, ci, asta i-am spus-o și lui Ion Iliescu și lui Petre Roman după aceea, și lui Victor Stănculescu întâmplător, convingerea mea este că s-a greșit teribil, nu? Atunci când au fost arestați și ținuți în cazări, sechestrați, băieții aceia tineri, care își începeau cariera din securitate, nu știu ce grad ori fi avut, au fost sute și sute care nu-și mai găseau viitorul, într-un fel. Și pot să vă spun, oamenii de aici, din televiziune, îmi arătau pe ecranul care transmitea piața universității, vă amintiți că o transmiteam periodic, domnul președinte, ăsta e X, ăsta e Y. Erau oameni din televiziune pe care eu, din 6.000 de oameni ai radio-televiziunii, m-am despărțit telefonic de 32. Știți cum? Am cerut să mi se spună, pentru că eu nu făceam vânător de vrăjitoare, n-aveam niciun criteriu, eram în februarie 90, să mi se spună cine din televiziune nu era plătit pe statele televiziunii. Înțelegeți? Și au fost numai 32 de oameni care erau plătiți pe alte state. Am cerut numărul lor de telefon, nu i-am văzut niciodată la față, erau câteva doamne și câțiva domni și ne-am comunicat că ne despărțim. Aceasta a fost formula mea de a epura în ghilimele. Da, ar fi interesant și astăzi chiar de făcut un astfel de exercițiu. Eu sunt convins că sunteți conștient că acea perioadă în care ați fost președintele radio-televiziunii române a fost una extrem de importantă pentru România, în care televiziunea română, cel puțin, a fost, deținea monopolul absolut, da, aici în România.
Cât de mult a influențat viitorul și așezarea valorilor democratice, cât se putea spune democrație la acea perioadă? Cât a influențat radio-televiziunea română? Să spare gândul, 90%. 90%. V-ați implicat editorial în vreun fel? O singură dată, și am ținut să menționez, la vizita regelui din 1992, când și domnul Iliescu și partidul de guvernământ m-au acuzat că sunt filoregalist, iar adepții regelui că sunt iliescian. O singură instituție mi-a mulțumit atunci în scris, Casa Regală. Cu toate acestea? Atunci m-am implicat. Atunci m-am implicat și am spus cât trebuie, cu cine trebuie să înceapă. Trebuia să înceapă cu domnul Iliescu și cu prezența sa, pentru că e șeful statului. Cine să urmeze? Regele, care a avut dublu timpul lui domnul Iliescu, și când am fost întrebat de ce, am spus, măcar pentru faptul că a domnit de două ori în România. Și la sfârșit am dat și o mică chestie de câteva secunde cu Paul de România, după ultimul său nume, acum. Închidem aici o paranteză după foarte mult timp. Ne-am referit la generalul Stănculescu. Ați făcut referire și la generalul Iulian Vlad, despre care nu se mai aude nimic. Ce mai face generalul Vlad? Nu știu, deși îl întâlnesc un rând de bani, este vecinul meu prin zonă și stăm de vorbă. Eu l-am cunoscut pe generalul Vlad de-abia după Revoluție. Este mulțumit generalul Vlad de modul în care... Nu știu. Nu mă întrebați pe mine. Funcționează România. Nu mă întrebați pe mine. Am spus însă că așa cum ordinele lui Victor Stănculescu de a se retrage armata în cazări ne-au ferit Dumacel, așa decizia lui Iulian Vlad de a se pune armele în sopază în cazări ne-a ferit de un măcel. A fost un măcel, domnule profesor. Am fost, vă spuneam, vecin, compania TR de parașutiști, unde mi-a făcut armata, era vecină cu compania cercetare diversiunea lui Truțulescu. Am avut colegi care au murit, e adevărat, din celălalt ciclu. Da. Încă justiția nu s-a pronunțat în cele mai multe cazuri și nu au găsit și nu se va pronunța. Măcelul a avut loc, totuși. Face parte din neisprăvirea noastră. Această poveste nu se va lămuri probabil niciodată. M-a pus pe gânduri o declarație pe care ați făcut-o în ceea ce privește figura istorică a Mareșalului Antonescu. Dumneavoastră sunteți cel care a luat decizia privind evacuarea din spațiul public a tuturor busturilor Mareșalului Antonescu. Exact. Cu toate acestea ați declarat la un moment dat că a fost un mare patriot român, un mare militar. Nu este o contradicție? Dacă aici veți lua prefața care am scris-o la o carte recentă, o biografie a Mareșalului Antonescu, spun așa: politician catastrofal, vinovat de alianța cu Hitler, vinovat de trecerea Nistrului și criminal de război, mare patriot, un om care a căzut în fața plutonului de execuție, echip eroic. Nu! Catastrofalul politician, toată politica sa de merge cu Hitler a fost, dacă vreți, plătită în decenii după aceea, dar că a fost un mare patriot, asta este incontestabil. Vă voi spune chiar un lucru, o devoalez acum, când a fost acea hotărâre de guvern care interzicea, și sunt convins că trebuia să fie, am discutat cu prietenii mei francezi și i-am întrebat, la voi este acceptabil ca mareșalul Pétain, erou al primului război mondial, și Antonescu obsese merite mari, dar nu era un Pétain. La voi ar fi acceptabil ca Pétain să-și aibă o statuie? Nici vorbă. Pétain, și mi-au adăugat un lucru. Ei, la curent cu paralela Pétain-Antonescu, erau niște oameni de carte, erau niște oameni de domeniului. Pétain, fiind foarte bătrân, n-a fost executat. El a fost condamnat la moarte, cum știți. Antonescu, dacă ar fi fost capturat de anglo-americani, ar fi fost împușcat. Adică să fie foarte limpede. Ar fi avut soarta pe care a avut-o în, să spunem, pentru că se face frecvent zilele astea, s-a făcut frecvent confuzia la noi, apropo de Ungaria vecină, situația lui Salaši. Salaši a fost executat pentru că Salaši a fost fascistul și criminalul
nu atâta Hortica e măcar n-a trimis evrei la Auschwitz. Procesele celor doi, Antonescu și Ceaușescu, au fost în bună măsură identice din punctul de vedere al unei anumite manipulări și lipsă a justiției. Da, sigur că da, incontestabil. N-a fost un Nuremberg. N-a fost un Nuremberg. Da. Credeți că va exista și o decizie privind o posibilă evacuare a unor posibile busturi ale lui Ceaușescu din spațiu public? Nu cred, pentru că în momentul de față, unul, din punct de vedere legal, internațional, fascismul este condamnat, a existat Nürnbergul, n-a existat un Nürnberg al comunismului, comunismul a fost condamnat public în România, asumat în Parlament. Bun, iertați-mă, a fost o potemkiniadă, a fost un caragioslic. Dar cine ar putea raportul, să facă o astfel de judecată? Raportul ăla este o rușine, nici nu se... Vă spun eu, care n-am niciun fel de simpatie pentru epoca Ceaușescu sau Gheorghe Udej. Raportul acela este un caragioslic, nici nu trebuie evocat, după părerea mea. Iar faptul că a făcut-o Traian Băsescu, care este la rândul un lider de tinichea, nu, cum este să spun? Președintele statului, da. Eu spun întotdeauna, domnul președinte Băsescu, lider de tinichea. Vedeți, avem cu toții o problemă cu figurile istorice și cu autoritatea. Da, nu trebuie. Adică nu trebuie să-l discutăm pe Traian Băsescu în linia unor mari figuri istorice. El a fost o greșeală a poporului român. Eu am obiceiul să spun că în ultima vreme că cel mai mare dușman al poporului român e poporul român. A fost o greșeală a poporului român, a unei părți a poporului român. O expiem, o să treacă. Totul este să vedem ce vine, pentru că deocamdată ce este anunțat este de domeniul operatorului Offenbach. Mă gândesc, da, ce ecou vor avea aceste afirmații, domnule profesor, în spațiul public românesc, declarațiile tranșante anti-Băsescu și, în general, anti- și foarte pro-Iliescu. Veți fi să ne perceput, înțelegem. Dumneavoastră chiar ați remarcat la un moment dat că sunteți perceput ca omul lui Iliescu. Sigur că da, voi spune riscați întotdeauna... Riscați să rămâneți așa în istoria politică. Dar nu, pentru mine nu este un risc. Voi spune întotdeauna că Ion Iliescu a fost președintele, ca și Emil Constantinescu după el, au fost doi președinți ai normalității, chiar dacă opuși din multe puncte de vedere. V-ați dat demisia în 2010 din PSD. Nu da. Vă mai regăsiți în acest moment în niciun proiect politic? Nu. Nu mă mai găsesc în niciun proiect politic și mi-am dat, ca să fie foarte limpede, mi-am dat demisia după ce a existat acele rușinoase pete, flăcări violet, vrăjitoare, nebunii din astea pe care au invocate și în PSD. Și în momentul în care o spun deschis, nu a devenit președinte al partidului, cel mai important politician al stângii activ, care este Adrian Năstase. Demolarea lui Adrian Năstase, din toate părțile și din zona prietenilor și din zona adversarilor politici, reprezintă o capodoperă, în ghilimele, a nimicniciei politice românești. Era omul cel mai apt a face ceva. Eu nu cunosc în momentul de față, afară de Sorin Oprescu, un politician care să fie cu o cotă de încredere atunci atât de mare. Recunoașteți dreptul instanței de a se pronunța în spețele privindu-l pe Adrian Năstase? Evident. Aveți încredere că instanța va fi obiectivă? Nu. Nu, dar instanțele trebuie respectate, din păcate. Chiar și instanțele din România, dacă credem în democrație. Aș încheia întorcându-ne la familia dumneavoastră, fiul de țărănist care a făcut pușcărie și nepot de liberali. Dumneavoastră sunteți de stânga. Este o contradicție. În trei generații, practic, toate orientările politice au fost epuizate. Unde l-am întrebat problema? Pe tatăl meu. De ce, Dumnezeu să-l ierte, de ce s-a dus la țărăniști? Când eram copil, eu nu înțelegeam bine ce sunt țărăniști, credeam că sunt țăranii care vin cu desaga și vindeau prin cartier bunuri alimentare. Mi-a explicat, fiindcă eram de stânga, eram student al Universității București, la drept, și eram de stânga.
nu vreau să mă duc nici la legionari, care și ei păreau de stânga, și eram sătul de liberalii din familia noastră, noi fiind o familie de origini răzeșești, simple, de la țară. La a doua, la a treia generație au devenit liberali. Și atunci m-am dus la singurul partid de stânga care era, la Țărăniști. Deci, cum vedeți, lucrurile sunt puțin nuanțate în ceea ce privește istoria celor trei generații. Eu am militat la un moment dat pentru o alianță a socialiștilor, o alianță conjuncturală a socialiștilor din care făceam parte cu liberalii, dar atenție, și probabil cu asta încheiem, în vremea în care socialiștii erau conduși de Năstase și liberalii de Tăricianu. Lucrurile s-au cam schimbat și astăzi socialiștii sunt conduși de un om care pare plin de bune intenții și educat, iar liberalii sunt conduși de un alt om cu bune intenții și care pare educat, dar nu oameni politici. Mulțumesc foarte mult, domnule profesor Răzvan Teodorescu, pentru această discuție extrem de deschisă. Foarte. Și eu vă mulțumesc pentru că a fost atât de deschisă. Mulțumesc. Doamnelor, domnilor, ne vedem săptămâna viitoare. Cu bine! Au fost și divergente, azi se întâlnesc, se mai ceartă, se mai rup, mai apare Schengen, mai apare euro, mai apare intrarea Turciei în Europa, da sau nu, mai apare marginalitatea Balcanilor, dar sunt două lumi complementare. Dar nu credeți totuși că România a finalizat un proiect cel privind integrarea în anumite structuri în Uniunea Europeană, în Alianța Nord-Atlantică? Din acest punct de vedere, România și-a consolidat viitorul pe o perioadă deloc scurtă. Incontestabil. Însă aceste proiecte, știu că nu-i simpatic ce spun acum și mulți mă vor huli în continuare, în timp ce țările în spațiu Vișegrad,
cele din Europa Centrală, propriu-zisă, care sunt o periferie activă, dinamică a Occidentului, convențional, politic, din toate punctele de vedere, economic, au intrat, dați-mi voie să spun, pe covorul roșu, Ungaria, Polonia, Cehia. Noi am intrat, pentru că era nevoie de noi, strategic, economic, suntem o piață importantă, strategic, mai nevoie să spun de ce, puțin împinși de la spate. Hai și voi, intrați și voi. Important este că suntem nu outsider, ci insider, ceea ce contează foarte mult. Dar aș spune că proiectul acesta este un proiect care nu l-am rezolvat noi, l-au rezolvat alții pentru noi, pentru că era nevoie de noi. Și ajungem la o altă aserțiune a dumneavoastră, cea privindu-i pe conducătorii pe care i-am avut. Spuneați la un moment dat că românii nu iubesc democrația, iubesc figurile autoritare, figuri care însă de cel mai multe ori au avut un destin tragic. Ne gândim și la Cuza, ne gândim și la Antonescu. Nu, am mai spus ceva care este și mai revoltător, poate. Am spus că românii au fost obligați de istorie să fie foarte destrădători. De ce? Discursul meu de intrare în Academia Română din noiembrie 2001 se numește despre prima modernitate a românilor și are un capitol important despre teza mea privind tranzacționismul românesc. Am arătat că noi suntem un popor cu o mentalitate tranzacțională. Sigur, aici am mers puțin pe urma lui Drăghicescu, a lui Motru, a lui Ralea. De ce? În două cuvinte, în epoca în care turcocrația s-a instaurat aici, popoarele din jurul nostru au devenit popoare înrobite, pașalicuri, nu? Bună seara, doamnelor și domnilor. Invitatul ediției de astăzi este domnul Răzvan Teodorescu, fost ministru al culturii, fost senator PSD în perioada 2000-2008, fost director general al televiziunii române în perioada 1990-1992, membru titular... Președinte. Membru titular al Academiei Române, istoric al culturii, istoric de artă, profesor universitar, cel mai vechi, dacă îmi permiteți acest termen, colaborator al Teleenciclopediei. Este un titlu care îmi place să-l amintesc întotdeauna, amintind că Teleenciclopedia este o emisiune unică în peisajul televiziunilor europene. Am aflat acest lucru în timp. Domnule profesor, mulțumesc pentru că ați acceptat invitația noastră. Aș începe cu o declarație pe care vă place să o repetați și știu că ați spus de mai multe ori că ați fost greșit înțeles de fiecare dată și anume aceea privind poporul român, ați spus că suntem un neam neisprăvit și ați făcut vorbire la situația noastră paradoxală, suntem singurul popor latin din Europa răsăritană, cultivăm și valorile occidentale, un anumit pragmatism, dar și valorile orientale, o anumită reverie. Asta ne face să fim un neam neisprăvit. Sună totuși destul de șocant, destul de ciudat. Ar suna șocant dacă ar spune că e un neam de neisprăviți, dar nu este cazul. Neisprăvit în sensul că noi nu ne încheiem marile proiecte culturale, marile proiecte politice. O singură dată, o singură dată în istorie, poporul român a dat un exemplu de isprăvire a ceea ce visa de multă vreme. Este momentul absolut extraordinar, mirabil, ianuarie 1859, când în două momente diferite, în două lucruri diferite, oameni diferiți au proces la același lucru. Alegerea unui domn care să facă unirea. A fost singurul nostru mare proiect, care a fost chiar împotriva unei părți a Europei și care a fost realizat. HD-ul și-a început un mare proiect și nu l-a încheiat niciodată. Academia Română a avut mari proiecte și nu le-a putut încheia în ultima vreme. Pare să că lucrurile se îndreaptă, dar eu nu-mi schimb sentința.
eu spun așa, tocmai din dragoste pentru poporul meu. Și noi nu suntem singurii latini ai numai europene, suntem. Noi suntem singura ortodoxie latină și singura latinitate ortodoxă din lume. Noi avem în felul acesta capacitatea să unim pragmatismul, tradiția realistă latină a Occidentului cu formula, cum e numită ea uneori, ideocratică de sociologi, ideocratică a răsăritului. Eu voi scoate curând o carte care se numește Cele două Europe și care pornește de la, titlul pornește de la un raport care l-am făcut în anul 2000 la un congres mondial de istorie la Oslo, în care am vorbit despre cele două Europe, Europa lui Aristotel, Europa pragmatică, Europa capitalismului, Europa protestantismului și a catolicismului și Europa lui Platon, care este Europa visului, a idealului, a zăbavei și care este cea a ortodoxiei, precumpănitor și în parte și a islamismului. Sunt două Europe care coexistă,